Am cam la măta. Adică măta la mine. Bă, da, mi-ești pula morții, mătii. Du-te la mine, mereu. Vere, pula mea, face în fiecare zi mișto de mine, pula mea, care și-a handicapat și tot eu stă la rezultat. Pleacă în pula mea, handicapat. Vere, dă-te în pula mea, că măi la mișto în fiecare zi. Din orice motiv, bă, și de-am pula mea și când ne uităm. Bă, singurul motiv pentru care nu mai vine Dumnezeu pe pământ e din cauza lui Edu, bă. Bă, toată familia lui la gonibă de mult. Ce fac ăștia? Ăsta e un chisu. Asta e un chisu, asta e un chisu. Dar arată mai mult ca el. Ia, fiate, deci nu ești pregătit, fiate. Ha, bă. Ia, fiate, da? Începem cu prima. Ia uite-l. Ia uite-l. Bă, dar uite-te, bă, că e aceeași poză. Eu, să că cum văd ce ce fit pe el. Ia uite-l. Bag pula pe nas, o scop pe gură, pe aia ți-o bag pe ureche, ți-o bag... De ce l-ai scos iară pe mânt? Și pe aia ți-o... Bă, mă doare Mamă, îți bag pe... Te doare pulă, te doare și capul de... Mamă, nu stai că nu mai pot să mai vorbesc. Stai, Se iau vede că te doare. Fă un cear de apă. Nu. Și de-abia atunci când te văd eu băgat, nu o să fii nimeni, dar tot o să fii mai băgat. Gen Edu, degeaba. Schimbăm subiectul. N-ai, mama. Bă, de nu mai da nici da. Stai așa, cum era? Stai. Eu am și să joc Bembi e ultimul care s-a urcat. Ia uite, doamne, Bembi, ce prost ești. M-a blocat Bembi, coi. Așa. Doamne, futu-ți! El acoperă ușa. Ce acoperirea, mătii. Stă aproape mor, mamă, stă aproape mor. Mi-am luat flash. Din spate, din spate. Hai, Edu. Edu. Mamă, be! Nu, că s-a face la mișto acum, bă, Chiar nu du-te. fac, o să vă arăt pe filmare, vede. Ia uite-l, M-a doamne. blocat, m-a Ce blocat. mai pui de-astea, bă? Să apăr, băieți. Mi-am zis, bă, că șogorile joacă mai bine ca asta. Numai că Baby joacă de troll. Baby joacă să... Chiar nu joc de tot. E aici! Cine invizibil? Bă, am luat foc. Bă, ajutor! Stai că încerc, dar Nu, uite, mamă, cât sunt. Am schimbat Windows-ul. Ia, ce face Bembi? Desktop. Uite-l, doamne! nu, trolez. Ai silent. Hai, silent. Sunt fătomic, frații mei. Hai să mă piciorul ce-mi... Bă, dar ce... Bă, ce mai e FOV în jocul ăsta? Să-mi bag piciorul. Uite-l păcată. Gata. De ce aici? Aoleu, cine-i javră ăsta? Mere e... de falat. Mă, mai! Era în genunchi. E sugea pula Oh, mea. de ce era ce... Doamne, mamai. Ăla-i... Uite-l pe fan. O să chezi skin-ul lui fan. Nefericit, citeam mama în genunchi, eu vreau să știu. Nu știu, vede ce încercat face. să te L-a așteptat pe bunicul. În frigider. Be quiet or they'll kill you. Auzi, mă, Cine? să faceți liniște. Mamaie? Nu mai... Ce vreau să zic? Deci fii atent, stai la cap. Ala, Deci vreau să zic. Bă, bă, fii atent pentru el. Unde e ăla cu vultul? E pe aici, La mine. Te duc la ce? Mă, putu să morți, mă, dar nu mai pot să fac nimic. Mă, a căzut meteorul în capul meu, băgăm nici... Glișori spaniși. Bă, franceză. Să le chibuși, le premieres ghe. Baby, you got something in your nose. In your nose, e de la mă. Spanish. El que se mueve primero es gay. Baby, you got something in your nose. Am făcut un mare cot la masă. O, cuvânt, nu am putut să trecem de acolo. Deci, cine
se mișcă primul, e gay. Fata, ai ceva în nas. Miroși cocaina și sigaura. Sper că găsești pace pentru tine. Noul iubit n-o să... Bă, dar nu este să simți gaura, e să umpli gaura, gen feel the whole, nu fear. Asta al meu a scris Phil cu F-E-L, futus prostul mătii. Măcar acum aia s-a convins că nu le-am atâta. Ba da. Self, new boyfriend, gonna feel the whole void. Coleric cu fața în greș. A, da, staring! Ăsta, bine, asta a fost toată auză. Staring. Despacito is gay. English or Spanish? Peniș. Spanish! Penis. Spanish. Penis. Spanish. Penis, ok. El que se mueve first is gay. Primul, fă, nu știi să zici primul. Pizda mătii de cenuc. Stai. Asta. Aoleu, English or Kenish? Stai că faceți imediat în spaniolă. El que primero es gay. Bebe tienes algo en la nariz of tienes que sentiste el agüero. Espero que encuentres la paz para ti el nuevo novio no va al negocio y realmente te gusta espesa hasta quita las rocas sentirías el ruido cada vez más intentas huirte estas audiencias el juego de un buscado una pera porque ya es superando a los chicos serías mi novia Carino. Mai dă un... Ușa pe aici închisă. Chide ușa Mamă, aici. sunteți uretați, mă. Măță! Uite loc. Băga-mi aici pula morții și lănțite, dracu mi-a închis ușa în față. De ce vrei să pe acolo? Copile, trebuie să iau cioara. Bă, sunteți niște reduși, bă. Ăștia de-aia să luați itemele de pe... Bă, dar nu. Ia să mă că eu mă duc să văd unde vine calul, bă. La porc? Bă, taci, bă, vere, ai luat pisica! Pisică. Ah, de Ia ce te- am o pisică? Mama, mă pici pe tine, mă, doamne, bă, copile. Ia-te copil. Doamne, bă, deci ne-ai pierdut Dar jumătate n-am de făcut timp. nimic. Dar n-am făcut nimic. Bă, de Mai rupe și plânge. Închelie. Dracu, mi-a pus pula în cap. Ei, nu voi. Mi-a dat cu pula în cap. Spermă pe oată. Sunt arogat. L-a pus chelie, eu bagi pe ureche, eu scoți pe... Asta încerc cu aia și o fac și bani. Ce-ai făcut fan de intrat de la PC? Păi da. Păi da. Pedeapsă, Păi ia da. la Pe acum ținea două degete. Acum... Domnul, E Bă, două. bă. la ce se uită? Bă, se uită la femei anime, se uită la hentai. Ce Te-ai pizda, bă, îngriji. ți fricoi? Da, mine. Ce dorești? Ești îngrijorată pentru cum ai tu acum. Pentru bunăstarea mea digitală, pentru bunăstarea mea mentală, adică nu digitală, asta e opși. Băi, e rău. Ce mai mi-a zis? Nu mai mi-a zis nimic. Eu nu... Are you ok? Mamă, e de rău. Zici că e sound-ul ăla petit dacă știu. Are you really fine? Are you ok? What happened? Sau nu știu, Da, mă. erau spune. Everything is fine, Comceana. Ding, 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 Comceana. Da, și le fut în gură. Că să mă apuce de carici, așa de prieten, lăsată că le ofer acadeaua. Eram pregătit, e fete, este cu chiar. Fii atent, ăsta e Ronaldo, da, asta e Ronaldo. Ronaldo, partea goală.
Și cum dai? Hai, dau un șulu ăsta așa în față și gata, easy. Ai dat gol. Și după dă pe lângă. Voi dă-te în pula mea că dau cu asta în cap. O țineți în spate. Așa. Eu Care... Stați pe urmă. Bă, bă, bă! Trage. E ajutor, guys. Doamne, coi. Bă, Ce-i vei asta, aia e mă? bă. Șorbă. Asta ați? Ok, am făcut-o. Șur. Bă, ciuri. Mamă, care-i? Doamne, bă, dar... E, tu. Bă, terminați-l, Unde e eu, bă? Era aici. Haide. Mă, vere, când mai e? Ții că filmezi, hai repede. Urcăm. Ia uite, a urcat Bă, nu. ăsta, a căzut celălalt. Și a căzut și al treilea prost, că de ce nu? Nu. Sari. Aoleu, ce le făcea fără checkpoint-uri? Niciodată nu ajungeam aici. Bă, vere, mă joc în 25 de frame-uri. V-a aruncat. Auzi, nu, El să joacă 25. nu, ordele, nu. Te rog. O kebab. Păi da, pula mea. Dă-i 1-5. Dați fă drumul, e pe mine. Bă, dar stai așa că gen eu erau ventilație sparte și pare că vine spre tine. Zic să Am urci găsit o acolo. creatură nouă. Care doarme. Anton, nu e ok, ceva vine cu Au! M-a mușcat o puță. Am idee. Poate fac aia! Ce-i găsit cu aia? Satana! Satana! Coaie, vrea să mă fută. Sat. Băi, ți-a dat. Sta. Nu, dă-te că fură mie asta din mână! I-am făcut un pumn, a fugit. Eu i-am făcut un pumn unui copil. Care nu-i bine. L-a mâncat, l-a subt. Cine la sub, mă? Stai că-i fut un pumn. Ieși, Vlade! Dai, Bravo, fugi! Perfect! Așa, bravo. Bună, coaie. Side. Don't cut test inside. Ah, nu don't. Putos. Stai ce să fac dedicații. Ia uite la ce pot să sape. Uite, mă, răposatul. A? Bă, microbule. Bă, ce-a făcut? Guys? Ce-a pățit share-ul meu? Pe LSD. Ce-a făcut, mă, share-ul meu, guys? THC. Deci când intru pe share, ia uite. Da, căutăm pe Google. Testezi la fiecare cutie de aia de că stai, da, ce caut pe Google. Ia să zicem... Bă, Feri, ce te-a speriat așa? Mamă, am dat cu genunchii de masă la temp. Știi ce, du-te și catele tu, că să oricum jumpscare în ce mine. Mamă, ce-am dat cu genunchii de masă, a făcut bibaitul, mătii. Aoleu. Caută-le, Antoane, du-te. Hai, fă-mi găsești ascunzătoare. Fac cu aia, baftă cu aia, am plecat. O să urc pata? Nu pot. Ce bă dracu de aici? De libidinos. Ce să-ți fac? Damn! Nu!
A fost un joc... Nu pot să cred Așa, iar citiți, asta. citiți, guys, citiți. A fost un joc minunat și știu că de... Aaaa, nu mai știu să citească altcineva că e prea prost să citească. Te mai joci de Long Drive? Ioana Cristina. Mă, ce pula mea, Max, nu am știu durat de 3 ani mai să termin joci și că de când s-a lansat. Asta e la mă, din nișa. Cristian Blanet. prima. Aveți grijă că vine pro-criminal. Insula iubirii, hashtag tren, hashtag școală, Mai hashtag ascundeți-vă vacanță. femeile că vine pro-king Adrian. Insula Game. Se transformă și Uitați-vă ca Gheoaghe și păpușe din Squid Games sunt gay. gay. Oh, în spate s-a râs de playtime păpușa. Among Us! Oh my god! Este enervată, Oh my pe God. playtime foarte... Oh my god, uitați-vă cât de nebun arată ca Among Gheoaghe. Us? Ăștia cine sunt? Among Us! Oh my god! Oh! El a aruncat pe Huggy Wuggy în spațiu! What the fuck? Ce se întâmplă aici? What the fuck? Aoleu, deschideți bă ușa în interior. Nu mai te juca la aia. Nu, morți-mi! Lasă-o să se Bă, dar de închidă. cine campează? I-am dat. Grijă cu mine asta. Da, grijă să... Bă, dacă îi dau. Scap de el. Fane? Fane? De ce un magic cu aia? Schide viitorile. Dă-mi, te rog, dă-mi să fac să se stai. Stăm așa cu des... Ce a zis la aricioare? Uite-te la Leo, mâncați și pula ta acum, dă-te. Băi, ești autist, în pula mea, dă-te spate. Hai, gata, nu El mai merge în față. Gata, mă, nu mai singurul fiți care proști. împinge omule, ești prost. Hai, gata, nu mai fiți Eu proști. te împing, eu te împing. De sunteți? Acolo unde era. Bă, bune. Antoane, uite la mine. Antoane, uite la. Are cărici? Luați-l după mine! Bă! Bă! Steluță. Aaaa! Băi de po! Aici Fane în gaură. Goz. Ce mă creatura asta mare? Păi nu moare, nu-și ia damage. Nimă urâtul ăsta. A, flashbang. Au. Apă sfântă. Hai la verdele. C4. Oh, C4 with the detonator killed the guy. C4. Who C4? What? What? I placed the C4 Yes, I there done. and he pressed the Explosive. trigger and they died. Y'all want a gun? Have a gun. Five ammo. Yeah, It's that's it. No, yeah, it's 4. I am 4 round. Normal că a dispărut la aruncată. Mamă, pai făcut. Nu mai dă că mor. Prinde-l. Nu dă-te în pizda, mătii. Nici nu pot. Păi știu că... Nu-i Oh, omorât coaie? i-am dat cu peștele în cap. Coaie, coaie. Proști bani ești. Bă, e engleză. Noi avem un fire as gay. Bă, retardule! Mamă, veți, a zis că nu cântăm. Bă! Și... Ce e guys aici? Nimic. Crazy. Au. N-ai Haide. murit? No, hai. Ah, ok.
Hello. E de alea. Holy shit, carne de om. Am luat. Holy shit, fuck. Ai o creatură? Nu e nimic aici. A trecut am pe și așa mă mai dăm de niciunul. Sus pe schele, jos pe fele, ești o favelă, puțea... Bă, ajutor! O, hei, la... Ajutor, bă, bere, vă rog să vă rog, Jos, ajutor! Ajută-mă, ajută! Cât de jos? Din fan. Nu e ca ai... Ca aici era. Ce se întâmplă, mă, pe aici? Ei, reci l-am mâncat pe... Uite bancă. Oh, oh, Nu, are... Oh. porcul spinos. Pulos. Și ăsta aici ce era, mă? Bomboclat. Oh, ce se aude? Oh. Flip-flop. Honest reaction. De ce n-ai luat știrile boschetarilor? Știrile cu Leo, am dat în cap. Ui, și-a făcut bun! Funny. Bă, vede ce se întâmplă aici? Așa, mai pune că-mi place. Domnilor, mi se ridică! Domnilor? Dimă ăla. Oh shit, încă la urmă. Dimă. Ce mă de tot jocul? Mi-a căzut alea în cap. Guys, am găsit o găurică. Hai că mă arunc! Exploration! Ai, pula. Asta că e bine. Gaura mortală. Nu prind. Nu! Aia ne trebuie să ajungem la navă. Alive in one piece, hopefully. The One Piece? The N-a One fost Piece. așa, n-a fost așa amuzant. Stai că The One Piece. Am chestii. Ajutor! Ah! Bă, scoate-mă! Doi de-al tăi. Uite-te, dracu. Ce mai Și aici? ăsta. Au! Asta e bruscoiul ăla, jegos. Cred că am vine către... Cred că e prin spatele meu, nu văd. Ce ați găsit? Mă, un mixer. Cu cap, cu cordon. Ce-a păsit pătul ăla? Sa lui. Și câine... Bă, dacă te bate... Ceva mi-a căzut mie în cap. Au. A durut. Acum, unde ești tu, mă, javru? Well, guys, sunt singur pe aici. Cine știe ce dracu se întâmplă? Niciun inamic, niciun prieten. For life. Love you guys. Sugea mea. Who's gonna carry the boats? Leo. Holy shit! Prieten! Ah, shit! Inamic. Am dat de amândoi acum. Băga... Alo, vine! Vrăjală! Mamă, mai are un pic și îmi dă un pupicel. Eu ce urât e. Grasul. Am plecat la navă. Vii după mine? Nu vii. Hai și, dar pot coborî pe aici. Unde sunteți, guys? Încă o javrot asta grasă, spinoasă. Băga mi-aș. Nu te neca, Antoane. Oxygen critically low. Mă bucur. Love you. See you again, my friend, my lover. Mai să-mi ia pușcariciu. Bă. Wow. Nu e! Bă, nu ești real, bă. Bă, ce atât de greu să te că nu alergat pe un pod. Lasă-mă! Nu! Nu! Măi! Ce-o
m-a adus acasă. Mulțumesc! Dar stai că mi-am scăpat ăsta. Acum, cioroi. Acum du-mă. Mă poți duce în cealaltă parte, mă? Mă poți duce acolo? Da? Asta e groapă. A fugit după fan! Fugi! Hai că după fan a fugit! Hai să-l motivăm. Am realizat că gen aveam alea la mine. Dă pizdit, one. Nu-i mă copil. Sunt doi. M-a putut spun! Niță, dai un pic cam retardată, bre, ei, doi, ei, doi, ei, doi, așa, dai tu vrăbiuțo, dai din coadă, dai mai sus, ei, Cred că i-a plăcut muzica mea. Că-am venit colotu, zici că sunt un lutar. M-am plictisit de voi, dar e de ră să-mi suși pula. Să-mi suși pula, e de ră să-mi suși pula, băga mi-aș put. Băi, ce așa ne spăla să fii, mă, să puți, să miroși. Bă, cum să fim mă, așa de nespălat, transpirat, împuțit, jegos, dinții cu căca pe ei, galben la bot, bă, dă-te mă, rasa mătii de schelete. De spălat merge mai bine cu capăt. Da, nu pot, ești prea cras. Stai, baby, nu te pune capră, azi vreau la muie, baby, Bă, dar de dați girafă. și mie mâncare, nu, adevărat, că De voi o- mai... Hai că intră în casă. Ce afară? Nu știu, mi-a dat Ai de necroză, taratule. ai necroză, dă-i cum faci Necrosis. Bă, te usuci, bordule. Uite cool. Că sunt Fieți, bă! Fieți, bă! Putu-ți prostul, măi! De ce ești prost? Yes, bă! Bate-l. A deschis ușa Vespea. A venit Vespea. Oh, ce dracu ești tu, mă? To outwit the witch. Tata este This departe. fairy tale is true. Even children can outwit an evil witch. Uite-l pe ăsta are PSP, are PSP, dă bă. Be smart. Uite-l pe ce mișto And you have to remember that hungry people can do terrible things. Ce a făcut cu... Mamă, ce retardat. Vezi că oalea ne dau damage, boule. Poate. Toți am dat-o diferit. Mamă, fane. Dotle. Nu, normal că e la curul lui Antoniu. Bă, deci normal că e la curul lui Antoniu. Ne culcăm. Faci tu, Fane. Nu mai suge. Uuuu. Of course că Fane o suge. Space, așa. Ia uite-l, mă, așa mă duce. Drum. Edi, dar cine te-a întrebat, mă? Da, tu. Nu-l văd că te-a întrebat. Ești aduflat. Mătii, mă, mumba asta și să Why is he faci. so angry towards me in I don't particular? know. Păi dacă nu vorbești, mă, Ciocoflender. I think he's gay. I think he's Eu gay. cred că am făcut-o pe Wouldn't măta, surprise me with a name like Red Angry. His mom took his computer. Big black guys plowing dudes. Big Black, do this. Bro. E prima șutea care ți-o abține în curdute în pula mea. Bitch.
I was 10 HP, you literal fucking dog shit. Morțete să te uiți, băga mea și pun la familia ta de copil prost. Bă, tacă mă, ta din gură, băga mea și pun la familia ta. Nu-i zici tu, mă, șefului tău să tacă. Băga mea și pun la familia ta să-mi pară. La mulți ani, papi. 62 ani. Ia uzaura. Ardu-i Nu conținut care dă comentarii folositoare de proprietarul tău și cum de mai putea de comentariile acestea. Păi vezi și dacă ți-i bat tot poți să ți za proasta asta pe live. Ăsta mă cu frământ. Ce face Edu? Futu-ți Dumnezeu, mătii, futu-ți Dumnezeu și morții și familia, mătii, să scută Antone, bă. Cuvinte grele. Back to back. Back to black. Back to Leo. Da, pula! Dă-i șerg! Tu, mătii! Bă, gunoiule, bă, futu-ți morții, mătii, luați familia în pulă și copii în pulă. Și tot neamul, mătii, cam așa pe mormântul, mătii, și pe icoana, mătii. Tu nu te potulești, luați familia în pulă, să cearcă direct la poliție, merg mâine dimineață. Și ce face, mă, poliția? Ce face? Ce face poliția? Ce face poliția? Tu știi ce înseamnă, bă, să nu-i supune șantaj, bă. La microfon. Lipidou. Da, bă, vere, când a fost gen Podișul GTK, anul ăsta ni l-a predat, ești prost și ne-a zis. A, 5 cm, B10 sau C20? Leo. O să merg pe B10. Na, bă. Hai, Fanny, gata, putem merge. De ce zici de bunica mea, Edra? Îmi ba pula, mă, ta zici că aveai ca un copil orfan ce ești. Jos, hai, Fanny, știu jos. Copii pe secuzare. Te freacă. Te freacă. În buci. Are de răspuns. Ia ce părere ai de acest pește? Mie-mi plac pește, asta e bun. Îl prind la lumea. Dau muzică bună și vine direct la călău. Mi se pare corect. Dă-te mai caut aici. De ce mai am pe aici? Ia. Unde? Bă, cum dacă te uiți la mine pe hartă... Dacă te uiți la mine pe hartă... Da, gata, te văd. Îl văd pe fan. Hai de grede! Deschide, bă, ușa! Doare mine! Băi, acum mă tași dat cu pe gât! Reassign the role of assassins. Their goal is to kill a certain number of employees before the time runs out. The rest of you must work together to identify and stop the assassins. A little head, sir, a little head, little bro. Hey bro, I wanna say. Actually, I don't think you're right. Actually, I don't think you're right. Actually, I don't think you're right. You know, I think actually, mathematically, I think you're wrong. You know, I think actually mathematically, I think you're wrong. I think you're. Na, direct în față. Bă, ce dodge și-a dat ăla? Ați părut Teddy. Uite, vere cum da așa dodge. Unde e, dră? Am o căciceronele v drum. Păi eu sunt singur, păi eu sunt singur. Nothing but a heartache, tell me why. Ain't nothing but a mistake, tell me why. And I never wanna hear you say I want it that way. Now I can see that we're falling apart. A patra, Fane, a patra, că te tai. Nu băga pe patra. Bă, Antone, bagă numai de-astea. Băi, dar aia apare! Tu te uiți acolo un pic în dreapta, aia apare! Dă-i la a doua, și acum știam, și acum cred că știu. Hai, Fane, de la mudoa. Fane, te băgai să las pe frac, tu. Fane, ce faci?
și pula măta! Băga mea și pula măta, că e singur care comentează, bă! Bă, Fane, tu ești mai handicapat decât el, bă, că te pui la minte lui, asta e chestia, știi? Bă, bune mare, de frate, mă. La mintea lui de ciucurel. De cocoș. Tu nu să taci. Ghicește ce vreau să joc. Ce-ai, mani? The Binding of Isaac. Nu? Nu? Nu știu pe atunci ce vrei să zici. E semi-anime. Înapoi, da? Chestia lui Ederă. Salutare tuturor! Am toți cu continuare! Ederă, ce de zis pentru astăzi? Exact. Ești un mare prost! Auziți, e vreun bot? Bă, e vreun bot de muzică? Știu eu un bot de muzică, îl bag. Au început să meargă aici. Avea așa un mers în gar. Astea-s normale. Udulan. Da? Astea. Udulan. Ia, bă, deci. Asta e cea mai haotică. Uite-l cam style-ul, cam style-ul. Gheghe. Călduri, bă? Ești în călduri? Ce prințesă? Ce s-a învârtit, e drăguț? S-a despawnat, e despawnat. Bă, a dispărut, e a murit. Bă, gămești, pula! Ce am scare. Să nu fie bun. Ederă, sar pe noi. Sari pe noi. Ederă, sar pe noi, bă. Vede, acolo e singura zonă pe care puteți să o luăm. Adică pe acolo puteți să taci pe acasă. O să face geapul ăsta. Asta-i citatul, mă. Asta-i citatul. We don't want to tell our dreams. We want to show... Ce, mă? Nu știu. Da, bă, uite citat aici. Uite citat pe Ronaldo. Când a spus aia doi. Da, mă, cum ziceai, mă, cum zicea Ronaldo, bă, cum zicea Ronaldo. Take it slow, baby. Cum era mai aia? Cum bă, mai era una? Vă salut pe toți. Copii... Poți să fac înapoi, bere! La extra large. La view și la extra large. Da, la view și extra large icons. Da, bă, nu, de ce ai ascultat? Morți. Așa. Yesterday. Să fac pula morții, mătii, dar adică pa prost. E morții, că-i... Eddie, nu uita. Today, yesterday, tomorrow. Ederă. A vorbit cu mine, asta a vorbit cu mine. Da, bă, da, vorbește. I-a zis, unțul, așa să mă pula. Da, mătii. Bă, iar. Iară, vreau să te aud cum o faci iară. Da, bă, dar nu, prima dată am făcut să-i mai lungă, nu știu ce dracu-i făcut. Răspunde și țip. Răspunde și țip. Edra, îți mai dau 5 secunde până răspunde băta. 1. Nu-mi place așa. Dacă am salvat. Ok, am salvat și eu. Bă, frimurile mele... Am salvat de atâtea ori. Eu care mă joc cu... Te-am salvat de atâtea ori, bro. Uită-te pe șerul meu. Unde suntem la tipul schizofrenicului? Uită-te pe șerul meu. De Einstein.
Ce conduci? Ce conduci tu, matale, hă? Ce? Vreau să... Ia uite... La astea conduci? La astea conduci? Stai. Nu te mai mișca, mă, urolacule. La astea Deci conduci? v-ați revenit cu toții? Bă, coaie, ești prost. Eu zic că ai cap. Nu mă e de la știi care e întrebarea mea? Du-te, mor. Nu ți-am dat voie să întreb. Ca mea și voi eu mă teleportez. Băga-mi-aș pula măta, Doamne! Băga-mi-aș pula măta să-mi bag și morții și familia mătii, mamă, băga-mi-aș pula măta! Mami, am la flashbang. Deschide fă-ul! Ah! Domnilor, mi se ridică! Aflați! Acolo unde era. Stai. Oh, yes. Salut! Salut! Domnule, n-ați văzut nimic. Hei! Cine este acest tânăr Dă dispă. Uite. Cine? Capăt! Bă, da, ce capăt? Bă, dar ce te poți face, bă. Bă, nu ne-ai mai văzut vere de mult, dar gen... Veniți cu mine, domnul Walter. Să vă aduc aici la camera mea de motel. Vă rog, intrați, nu vă sfiți. Ai o problemă cu gândaci, frate. Hai să trăiești. Salut, tanti. Eu frecăm un pic și lui. Îi dau niște palme. Îl mângâi un pic. Ușor. Îi dau un pic. A trebuit să gândească calculatorul că aștept. Vlad, a dat de la Minecraft. Bă, da, nu. Nu i-am dat. Acum, da, bă, asta ți ziceam. Asta încercam să-ți explic că tu ai delete, tu le ștergeai pe astea, bă, tu mai ce ai downloadat, bă. Handicapatule. Aici tu le-ai dat extract. Mătii să sput. Coaie, bag, pula mă. Așa. Doamne, coi. Uuu, băgat. Poate căcatul ăsta. Înainte să ne luăm zborul, că o facem... Bă, eu nu știu ce se întâmplă. Bă! Ți-am zis că încă un pic și devenim paraglider, treacu. Bă, dar chiar avem, hai, stai că vreau să prind roșii. Doamne, te rog eu, scoate astea de aici. Ce faci, bă? O, ai mică și pitică, ai garigă. Deci mă bucur că avem pe cineva în echipă care știe să dea flash-uri, bă. Da, păiedră. Flashbanger-ul României. Flashbanger-ul României. Du-te, Dar nu mai alerga în fața acum. Hai să ne uităm la el. Ia uite-l cu... La noapte. Haide, mă, dă-i. Da-i udă găina. Bă, dar la bombă nu mai ține nimic. Cine se ține? Cât se spală de aici? Eu. Da, e clar că e de la minte, gen... Ce pula mea. Da. Eu nu mă spăl, asta se spală. Vine cu cașcaval. E bun. Ștânc. Vine cu brânzul. Vine cu măta. Cu mielul când? Mai târziu. Le-am pe program. Ce se fac? Dar de ce e bordul separat de noi, bă, segregare, rasism? Dar cu bune, ce că mă pune aici? Ai, mășcaras. Neclindi, bravo, vere. Edi, du-te. Bravo, Neclindi, bravo, Neclindi. Băga și rece, bă, nu trebuie să-i dai indicații, futu-te în gură. Bă! Vere!
Eram Băi, în dar mi curul se lui. mișcă ca o belită, coaie, mi se mișcă morții lui, că... Ce Ai sensibilitate? sensitivity. Ce simte asta? E cu Wi-Fi, băiatul. E cu Wi-Fi. Păi, ce mara... Buruza. Cu asta încurăț eu covorul. Ce? Stop! Intrusule! Stai acolo, nu intra... Dar ce fură, asta e ce fură al meu. Stai un pic. Un PS5, un fură un PS5, ce era? E un laptop, fii atent. Vladu intră, fură laptopul, senzorul care este cât de gen, îl scanează, îi dă cu raz X-ray, asta îi primești notificare pe telefon, fan, nu te mai pișa. Asta, dă pe pișător ca fan, scoate telefonul, zice... Tastatură, are tastatură tactilă, ia auzi. Ce, mă? Bine, am putut să joc like băiatul ăla de la poza de profilare lui Borda, Grăschi, Jack, frasului de Vlad. Vrei și tu? Ei, nu, asta am auzit, eu traduc ce aud. Oh, Freddy Fazbear! Freddy Fazbear! Nu mai pot. Ok, nu mai poate gândi. Mai... Ce face mă retardatul ăla? Da, hell. Da, bă, da. Încă o dată, Iver, te rog. As. Da, E taco, e baloane, e tactul, A, Pamas, click. Click! Mamă, stai că e diferit. Bă. Da, pentru că mi-ai închis pe la așa, băga mea și... Da. Acum poți să lași stop sign-ul jos? Acum la... Bă, ești nesimțit, Vere, să-mi bag pula în gura ta, e... Vere, oricum n-a pierdut nimica. E jegos. Ha? Când vine și pune mâna pe pula mea, ești prostare. Hai să dăm pulă să te piși, bă! Pulă să te piși, pane, nu mai comenta cu aia. Nu mai comenta, dă-te morții, mătii. Stai că intră maniacul ăsta, voi. Maniacul. Bine, mai sunt acolo. Unde? Nu mai sunt. Unde te-ar fi? Stai, nu plânge, că trebuie să scoate și tu să se văd mai bine. Hai, dă-i. Bă, măcar, uite ce de frumos are, măcar să înțeleg. Ia uite, l-are pământ. E și mob. Bă, nu mă gropa, nu vreau să mor încă. La așa, pe... Anicaj. Că vine să mă ajute. Bă, tu vii să mă ajuți? Nu cred că vine să mă ajute. Bă, băieți. Ok. Cred că l-am găsit pe băiatul meu. Bine, frate, așa, bine, mă, așa, bine. Alo, cap de coi, stai acolo. Eu cred că da picior în astea și o să ajung acasă, e ideea. Tu ce faci, mai veni să-mi fă... Băga mea și... Și nu mă pot uita la ușa ca să ies, că se uită cap de coi la mine. Castravete, murat... Au! Pa!
poftele și patimile. Păi acum, stai și mănânci fasole și stai pe TikTok 3 ore și patim... Te lepezi de TikTok, mă lepă. Trece și Rodie. Și Rodie. Ce și Rodie în special. Storcător, citrice. Încălzitor, ceai și cafea, ceramic și tabletă motivațională. Profesional. Vine cu tabletă motivațională. Stai bă un pic, că asta vine cu tabletă motivațională, bă. E motivat. Teacher rules, no complaining. Ce motivațional, mi-a dat drumul. O să câți pupata ajung pe tine. Mai bine, dar bă, ascultă de Assassin's Creed așa sau de bine. Taci, am lipsit ceva, dar m-am întors. Păcat de ceilalți că le-am șters e-mail-urile, oricum mi-a părut bine să stau cu voi. Acum cred că am să-mi șterg e-mail-ul pentru totdeauna. Oricum am un status pentru toți. Moxie a fugit din oraș în Tixi, Rusia, ca să se întâlnească cu prietena ei, Mateea, care din cauza părinților abuzivi a fugit la pace. Moxie aia, e Foxy Moxie aia prima. Upiri, ăla cu care s-a certat, sau cum o chema, s-a băgat la vânzări de dulciuri și chinezării pentru a deveni mafiotul cartierului. Eu am să rămân în orașul meu natal, până când Lupița o să mă ducă până în Tixi. O săptămână, când părinții sunt plecați. Iar de Amalia nu mai știu nimic. Ultimele ei cuvinte înainte de plecare au fost: m-am plictisit să duc o viață normală și să fiu de bani gata. Toți băieții să alerge după mine și să fiu înjurată pentru religia mea. Așa că am să plec în Israel în speranța că Iisus mă va ajuta. Mi-a părut bine să intru în sala de jocuri sau ce-o fi cu voi. Mi-am luat bătaie cu papucul și cureaua, dar am meritat pentru un leu. Pentru când mă întorc. Nu s-a mai întors și nici nu am mai vorbit. Am încercat să-i accesez e-mail-ul, dar nu mergea. Îmi arată că nu mai avea poza de fundal. Sper să nu fi fost bombardată de rachete. Așa că până la urmă sunt singurul care mai stă pe aici. S-ar putea pentru totdeauna. Frumoase materiale și lecții. Până la urmă am făcut și eu ceva. Noi am vrut să fac. Deci spune așa, că dacă mă enervez, trimit negreia de o fupă măsa 24 trimit după el să... Taci morții mă și tu. Așa, deci... Morții mătii, orfan că... Taci un pic, Giugiul... Uită-te mere la avatar. Giugiuli mi-ai borzoiul să-mi giugiulești. Homălău mic și jegos ce ești. Bă, că le-am înțeles, ești bun rău de tot gradele. Ești amuzant. M-am spart de râs cu tine, moșul meu. Ești... Duhnești ascunzi, piftii ambulantă. Ești o forță, vei. Bă, dar nu... Real life. Tu, Eddie, ce faci dacă cazi pe stradă? Dacă cap de pe stradă mă ridic. Eu rămân acolo, frate. Asta dacă cade să ridică, e cel mai filozof. Stai mă că mă enerv. Bine, atunci vine la geam, asta nu mai era capace. Ha, la geam. Vii? Vino. Uite-mă să vezi, uite păpușă, uite-mă, uite-mă. Uite-mă, ia, asta e pambia, asta doarme, când îi faci sex, doarme. Stai, mă! Ia uite, măi! Elefantul, măi! Ce copil? Poftim? Copilul? Eu? Băiatul? Eu? Da. Ce e? Ce Am venit doar să ne uităm. O să o ling adânc. Da. Sunt din Matrix. E pătrata? A fugit al meu. Ce mă... A, trebuie să ne luăm. Aia, exact. Ce băiat frumos ești. Nu se crede, e adevărată. Tarampulă, bă. Stai.
Stai. Hai deodată. Nu da. Vezi că scot pistolul acum, mă enervez. Poliția! Hai măcar câine! Câți câini ai mâncat de recunoaște? Bă, vărule, glumeam, mă! Glumeam, vărule! Gagică, că ne-am bună să mergem și-a fost mult. Bă! Un card de Anglia! Nu contează de unicard. Nu merge, că n-am internațional. Fac pariu. Am citit internațional. Bă. Că la o pădă, mamă, că cu teamul nu mai pot. Eu sunt genul de persoană care... Mi-o suge. Am întrebat 100 de români. Bă, bă, te-ai jucat Tibia, vă rog eu frumos, hai să te jucă cu toți. Nu mai nenorociri pe capul lui dacă se întâmplă așa ceva aici nebun. Nu intra din portal, nu intra din portal. Dai bere acolo, dai tu. Vor iară s-a pișa pe el de râs. Bă, vere, ține mai multă secunde, nu reziști în pat. Nu știu, mereu m-au pe măi, să bărbească, trebuie să zică ceva, nu știu. Bine, Edru, du-te în pista, mă. Vere, ce vrei să zicem ca să nu te cași pe tine de râs? Edru, să vorbească și Edru vorbește, comunică cu mine. Comunică-mă în pancreasul măticu. Păi pula mea, ce... Bă, nu știi să începe conversații. Să-mi zică cineva dacă dansez. Să zică cineva dacă dansez. A, uite-l. De ce stai pe și nu dansezi? Nu te bola! Dar ce l-ai ascuns, ce până? Da, frate, uite-le. Ce-a fost, vărule, fața aia? Nu, nu scalbe în vărul meu, nu s-al albastru. Dă-mi că aștept mult timp. A, tu ești albastru? Da, vreau eu! A, bă, doamne, băgați. Te pui și pe crouch, Vlade, te pui pe crouch. Nu s-a dus be. Normal că el îmi dă cap să-mi bă până Sonic să o fut. Mi se reîncarcă Zeusul, de când e reîncarcabil? De când a taci în pula mea. Mili, vreau tot ecran să fie Mili. Vreau un mili, Edi, vreau un mili. Vărul și Mili. Hai, vreau. Bă, da morții, mă, că i-am tras-o dată, dă-te în pula mea de ratat. I-am tras-o dată în tine și tu tragi, dă-te în pula mea, că nici n-am vrut să trag în dă-te în pula mea de ratat. Dă-te în pula mea de prost. Din cauza mea, din cauza lor, că ești un dă-te în pula mea, că nu mai știu nimic. Dă-te în Uite-te fă la camera ta. Na, mă convine. Uite-te bă la camera ta. Vezi că mare prostul ăsta de la zombie. Da, pirat! Ce să conduc? Jos, dă-te mă că decât la mine merge, că e mașina mea, dă-te. Da, frate, ai pornit, dă-te mă, stă, lasă-mă să s-o duc. Ia mâna, stai. Mañana tú no tienes castigo. Entonces tendré que hacer que me castiguen para mañana. Clares, ¿qué trajiste para mostrar y contar? La cine m-am învârtit? Ăsta, care e? Esteban are misiune, urcă-te nervi. Oh, fotozul mult. Unde-i mă fan? Edor, ridică-te sus și deschide și mie ușa. Te rog. Chiar i-a deschis la mântrea asta. Nu, ușa din spate, ușa din spate, ușa din spate. Bă! Am găsit motorină, da? Ne întoarcem acasă cu motorina care am găsit-o. Ca să o băgăm în dubă sau în mașină. Să plecăm cu ea. Da. Băieți, bă, am întors-o, ok, băieți. N-ai întors-o? N-ai întors-o, frate. Băieți. Asamblează duba. Anton, misiunea ta este să asamblezi dubla asta. Nu aia, aia mică. Taci că se întorce, taci. Nu se întoarce.
Corso. Conduc tu până mă întorc eu, că trebuie să mi-au pastila să iei. La întrebare, bă, mai ai atașat în spate? Bă, fane tu. Așa pe cam muștau. Exact, Bă, ce explicații, bă, Vlad. Gen, eu eram așa și gen eu făceam așa. Da, lasă-l mă să Eu povestească. mă gândeam așa. Cum face Imogen, așa vă explic. Bă, vede, omul normal, cu cineva care nu se știe așa se face, așa, știi? Noi. Ăla care se știe, mai așa. Eu așa eram. Așa! Anton, să nu iei foc, frate. Ce-i căgat? Încearcă. Vrei să mă vezi alcoolic? În starea mea de alcoolimie. Curios că mie. Anton, ești și prost. Arată pe jos. Se scoală lui fond dacă indienii nu schimbi de riți. Aulic, mai. Oricum e sură. Arată mușchi, arată mușchi, să te vedem. Hai să vedem. Bagă-i. Hai. Te-a luat mine. Nu mai face ce Aia sficele lui Bulibașa. What the fuck? Bro, you shitting? Ah, da, te caci. Și-a deschisă de curiozitate. Asta n-are ușă. Nu mă mi se pare închisă, bă. E pe bune acum. E drag, uite-te la... Uite-te mai bine, e drag. Auzi sunete, auzi fan. Ce mi-am pula, cu eu, să mă, Că o să fu mai mult. My fucking Minecraft crashed. You're gonna be... Oh, shut the fuck up for a second, I accidentally quit Minecraft. Uncharted. Bun vere, și prima oară când te-am întrebat ce te joci, de ce mi-ai răspuns? Ăștia cred că sunt supărat și eu nu sunt supărat. Nu te-am auzit. Cu jocul fundal. Dacă tu scoți cum așa, dacă tu scoți un minunat, tu crezi că înțeleg eu ce zici? Mă, da, mă. Bine, a pus pauză. Bă! Întreabă-mă. Te doare mâna să te joci doar cu fan? Da. Mă doare pula că nu mă sună nimeni. Treci pe gang, bă. Frate, nu mă conving. Easy, e drămă suci. Mamă, băi, îi spără cu ei. Sorry. Da, frate. Frate, și suc. Hai, vino să-mi suc. Hai, vino să te suc. Lasă-mă, mă, să-l suc pe ăsta. Nu mai da, lasă-mă să... Nu fanii să scoală într-o secundă. Nici cu Viagra nu se scoală. Ia, dă cameră, că vreau să vă... Dă cameră. Bă, s-a acoperit în sânge. Bă, ia uite-l pe nu. Da, frate, mamă, mai ții mult în dileme. Nu mai ești ce ai făcut odată, n-auzi cum mărâi. Ce reacție pe tine. Mării de pelos. Bă, ăla e un bătoi un păianjen pe geam acolo. Care coaie ăsta? Da, mă. Shaggy! Ăsta da, mă. E o zonă. E zona măsăluță. Ce zona măsăluță pe perete? Băi, Edule, zic sincer, coaie, nu vrei să te tuni și tu, coaie, zici că e Shaggy, efectiv, deci tu, nu coaie. Nu vreau să mă tun, uite, sunt Shaggy. Are Shaggy. Bă, dai, Eugene, stai un pic, scoate zâna. Eu vreau să mă uit la zână acum. Băi, mă, că pot. Pare deschidă hârtie. Băi, știi ce nu înțeleg eu, coaie? Tu îți dai seama că ăla-i geamul de pe hol și are zaluzele, dar n-are zaluzele la geamul în fața lui. Afară, dracu. Ba da, și aluzele. Păi și de ce le tragi? Că îți bate de lumina aia. Adică știu ce albi, zici că ești de rai. Nu cred că e de aia, stai că trebuie să găsim. Mateluți! A tras! Ba, da, era mare dreptate ăsta. Bă, stai! Nu mă, că pe tine te ilumina umbra, nu soarele. Ilumina umbra, nu soarele. Ești! Lasă-ne Mă
ce era să taci? M-am rușinat. Iar mă, bă, nu-i bine, iar mă luminează. Uite, David, uite. Unde? Să mă cade de pe scaun. Mai găsesc ăla. Bă, eu nu ți-am văzut niciodată. Bă, ia dă-mă cu... Dă camera mai jos, că eu acum serios de masa ta. Bă, lasă, eu pot mai văd eu bine cât am mai jos. Da, dă un pic, gen, voiam să... Chiar trage fuslele, mă. Oamenii mei râd când trag ăștia lui ăștia, efectiv, bă. Așa sunt. Așa, băi, ciudat. Are tricou cu bere de-aia din Simpsons. Da, îmi place mult zâna aia, e o zână random, dracu, atârnată. Ai să-i spun nu mai fumă degeții ca la zână. Nu mai fumă degeții, mă vulgarule. Am dat. A-ti-ai făcut? Ha? A apărut zăra, guys. Taci fără-mi ți-a apărut și o zăra. Que no modo pitbull brabo, puxa cabelo dela, vai pitbull enraivado, pitbull enraivado.